Acesta este un exercițiu de relaxare. La final, tu vei decide dacă te vei trezi încărcat cu energie sau dacă vei adormi. Acum, așează-te într-o poziție comodă pentru a începe. Poți să stai întins pe spate, cu mâinile și picioarele ușor depărtate, sau pe un scaun cu spătară. Important este să te simți comod. Asigură-te că nu vei fi întrerupt, iar orice sunet vei auzi, acesta te va relaxa și mai mult. Când auzi vocea mea, te simți din ce în ce mai relaxat. Vreau să inspiri adânc și să expiri încet. Inspiră. Expiră. Inspiră, dându-ți răgaz să simți cum aerul pătrunde în interiorul tău, adună fiecare tensiune, stres, oboseală și odată cu el va ieși toată această încărcătură negativă. Inspiri energie pozitivă, expiri orice frică, inspiri puritate, expiri orice grijă. Inspiri, expiri. Acum vreau să-ți relaxezi fiecare parte a corpului. Imaginează-ți două mâini invizibile care îți masează ușor capul și iau cu ele orice durere sau tensiune pe care o simți. Ele îți ating ușor scalpul, atrăgând toată tensiunea. Se relaxează fiecare parte a capului și fiecare mușchi. Scalpul îți e relaxat tot. Simți ploapele tot mai grele peste ochii extrem de relaxați. Mușchii feței se relaxează. Fruntea, nu mai simți absolut nicio tensiune. Pomeții îți sunt relaxați. Gura îți este și ea relaxată. Bărbia. Deja te simți mult mai bine. Starea de bine începe să-ți inunde tot corpul și începi să-l simți din ce în ce mai ușor, ca și cum ar pluti. Nu uita să respiri încet. Gâtul îți este și el relaxat. Spatele se relaxează și el, de la gât și până la mijloc. O senzație plăcută, ca un val călduț, parcurge toată coloana vertebrală, topind orice încordare pe care o găsește în calea sa. Coloana îți este acum toată relaxată. Mâinile invizibile relaxează fiecare mușchi al spatelui, dinspre coloană spre exterior, lăsându-ți astfel spatele complet relaxat. Umerii îți sunt și ei relaxați. Mâna dreaptă se relaxează progresiv până în vârfurile degetelor. Mâna stângă acum se relaxează și ea de sus până jos și până în vârful degetelor. Valul plăcut de căldură coboară către mijloc. Îl simți cum îți parcurge fiecare mușchi,
fiecare părticică a spatelui, lăsându-le complet detensionate. Mușchii pectorali sunt acum relaxați. Abdomenul este și el relaxat. Trecem la mușchii vesieri, care se relaxează, șoldurile de asemenea. Tot ce am parcurs până acum sunt complet relaxate. Deja te simți mult mai bine. Îți place foarte mult această stare și te bucuri de ea. Piciorul drept se relaxează, eliberând fiecare mușchi de orice fel de încordare. Senzația plăcută coboară până în vârfurile degetelor. Piciorul stâng se relaxează în același timp cu dreptul, lăsând o senzație plăcută de plutire. Te simți atât de bine și te bucuri de această stare de liniște. Acum ești absolut complet relaxat. Am să te las puțin să te bucuri de această stare, să o simți cu toată ființa ta, după care voi începe să număr descrescător de la 10 la 1. Când voi ajunge la capăt, te vei trezi plin de energie, eliberat de orice teamă, grijă, problemă, sau te vei odihni în continuare atât cât ai nevoie. Zece, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.